Hai să băgăm de poezie originală. Am dat-o la Blana. Și ce dacă? Mai încercăm? Poate pe altă dată. Poate bună dimineața. Ia și cafeaua aia. Și țigară. Asta e plăcerea mea. Asta o știu dintr-o manea. Și da. S-ar putea cândva, ca niciodată, cumva, să fi fost o fată și un băiat. Ai aflat ceva? S-ar putea și ce dacă? Și ce dacă ar fi? S-ar putea. Ești doar tu și eu, ca și legământ, care e doar vânt. S-a dus dincolo de mare. Și ce voi, e ca și noi să fim între cele 4 puncte cardinale, care nu sunt banale, sunt doar reperele tale și ale mele. Și s-ar putea, ca deodată, să spun povestea, poate în parte, nu toată. De ce? Ca să te fac curioasă. Da, am mai frumos.